De ce consider eu că este bine să fac o activitate de colorat cu Ișa? Păi, pentru că este o activitate relaxantă, distractivă, ce contribuie la dezvoltarea Ișei, fără că ea să facă vreun efort. Ce cred că învață din această activitate? Cred că învață următoarele: să țină corect instrumentul de scris și să adopte o poziție corectă de scris. Foarte important, pentru că mai târziu clar că va scrie și trebuie să știe aceste lucruri. Îi îmbunătățește concentrarea și atenția. Contribuie la dezvoltarea motorie și a dexterității. Abilitate de a efectua mișcări precise. Tot este important la scris. Stimulează creativitatea. Foarte important, pentru că imaginația și creativitatea sunt foarte importante pentru un copil atunci când va elabora un eseu. O învață să respecte anumite reguli. Învață să asculte și să înțeleagă explicațiile. O relaxează și reduce stresul. Îi crește încrederea în sine. Vede că poate, începe să fie curajoasă. Deci, colorarea este foarte importantă pentru Ișa. Eu așa consider.